Așa cum Domnul Dumnezeul vostru este sfânt, ne spune Sfânta Scriptură. Dragi prieteni, bune regăsit! Suntem la o nouă ediție a emisiunii Sub Semnul Crucii, aici la Apolonia TV. 1 noiembrie în Biserica Catolică avem o solemnitate, o sărbătoare semnificativă, frumoasă, solemnitatea tuturor sfinților. Într-o singură zi, într-o singură sărbătoare, îi cinstim pe toți sfinții. Și v-ați dat seama, dorim în această ediție să vorbim tocmai despre sfințenie. Este tema ediției de astăzi. În parcursul ediției vom avea și o reflecție a episcopului Robert Barron din Statele Unite, bineînțeles, tot despre chemarea la sfințenie, iar spre finalul emisiunii ne vom opri asupra cuvântului lui Dumnezeu, a Evangheliei din această sărbătoare, o vom medita astfel încât să ne ajute în drumul nostru de credință. Și toate acestea le trăim împreună cu invitatul ediției de astăzi, părintele Ionuț Eremia Imbrișcă de la Institutul Teologic Romano Catolic din Iași, seminarul diecezan, unde este director spiritual. Bun venit în emisiunea noastră! Mulțumesc frumos, Părinte Felix, pentru invitație. Bine v-am regăsit. Îți mulțumesc și eu pentru disponibilitate. La noi este, cum se spune, sărbătoare de poruncă, solemnitate, dar se muncește, preotul muncește în zi de sărbătoare și iată, avem ocazia să vorbim despre sărbătoarea de astăzi, despre solemnitatea de astăzi și am intituiat ediția noastră Chemarea la Sfințenie. Pornim tocmai de la această idee că fiecare botezat, fiecare creștin este chemat să fie sfânt. Uneori ne sperie lucrul acesta, obișnuim să spunem să devenim mai buni, să fim desăvrășiți, să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, aproape că ne sperie, suntem chemați să fim sfinți, suntem chemați la sfințenie și totuși aceasta este chemarea, suntem chemați la sfințenie și îți propun să intrăm direct în această temă și să vedem în ce constă această chemare la sfințenie. Această chemare la sfințenie, cred că, în primul rând, constă în conștientizarea faptului că suntem fii ai lui Dumnezeu, deja de acum, de pe pământ, prin botez, în așteptarea faptului de a fi pe deplin în ceruri, atunci când îl vom vedea pe Dumnezeu față către față. Astfel, chemarea la sfințenie, cred că, constă, în primul și în primul rând, în a conștientiza că suntem fii ai lui Dumnezeu, deja de aici, de pe pământ, prin botez, prin faptul că primind sacramentul botezului nouă mi s-a iertat păcatul strămoșesc, am devenit fie lui Dumnezeu, membri ai bisericii și moștenitori ai împărăției cerului. Și tocmai de aceea această conștientizare a faptului că suntem fie lui Dumnezeu, faptul că suntem chemați să înaintăm pe acest drum al sfințeniei, cred că presupune să facem și un anumit drum. Înseamnă poate să îl cunoaștem mai mult pe Dumnezeu, să încercăm să îl iubim mai mult pentru a reuși apoi să-l urmăm mai îndeaproape. În definitiv, este ceea ce ne indică și Sfântul Ignațiu de Loyola în exercițiile sale spirituale, chiar atunci când cei care doresc să trăiască această experiență de rugăciune, de credință, a exercițiilor spirituale, când încep acest drum, el spune acolo că, practic, principiul, fundamentul este tocmai acesta, de a încerca să-L cunoști mai mult pe Dumnezeu, să-L iubești mai mult pe Dumnezeu, pentru a ajunge apoi să-L urmezi pe Dumnezeu mai din aproape. Făcând lucrul acesta, cred că conștientizez mai mult faptul că, în definitiv, ajungi să trăiești mai mult viața de sfințenie la care tu ești chemat de Dumnezeu.
E clar, când noi vorbim de sfințenie, cred că automat mergem cu gândul la atâția sfinți. Cred că fiecare dintre noi avem, între ghilimele, sfinți preferați sau care îi simțim mai aproape, ne inspiră mai mult. Calendarul bisericilor noastre e plin de sfinți, de persoane care s-au remarcat cu viața de sfințenie într-un mod exemplar, poate chiar au făcut minuni sau multe alte lucruri. Și asta, într-un fel, pe noi, într-un fel, ne sperie, aș putea spune, chiar cuvântul, cred că ne sperie, pentru că ne spunem, bun, ei sunt cei care sunt, ei au avut drumul lor, niciun caz eu nu pot permite lucrul acesta, sau poate chiar pare să fie așa o lipsă de modestie și de umilință să consider că sunt chemat la aceeași sfințenie. E just acest raționament, să creăm această distanță între cei care înaintea noastră au parcurs, că vorbeai de drum, au parcurs drumul de sfințenie și noi spunem, noi suntem undeva mai în spate, mai artilerea din spate. Chiar în introducere spuneai că astăzi noi trăim această solemnitate, solemnitatea tuturor sfinților într-o singură celebrare. Noi ne gândim la toți sfinții, la sfinții, la mulțimea sfinților din cer, la cei pe care îi amintește calendarul, dar și la cei pe care nu îi amintește calendarul. Și mai mult, această zi ne unește sau ne aduce în fața ochilor noștri și pe sfinții de pe pământ. Pentru că aș vrea să fac referință la faptul că la începutul creștinismului creștinii erau recunoscuți de către păgâni ca fiind cei sfinți. Celebrând Euharistia, ei erau cunoscuți și definiți de către păgâni ca fiind cei sfinți. Cei sfinți care cunoșteau însă și experiența păcatului. De aceea, iată, nu trebuie să ne speriem de acest gând, faptul că suntem chemați la sfințenie, că suntem chemați să fim sfinți. Ba mai mult, ar trebui poate să ne motiveze mai mult. Și în acest sens, Papa Francisc a dorit în urmă cu câțiva ani să scrie un document, o exhortație apostolică, Gaudete et Exultate, din anul 2018, tocmai cu acest subiect, despre chemarea la sfințenie în lumea contemporană. Și în acel document, chiar la început, Papa spune că îmi place să văd sfințenia în poporul lui Dumnezeu răbdător, în părinții care își educă cu multă iubire copiii, în tatăl și mama care muncesc pentru a aduce pâine acasă, să văd această sfințenie în bolnavi, să văd sfințenia în călugărițele bătrâne care continuă să mai zâmbească. Cu alte cuvinte, am putea spune că încă din introducerea acestui document, Papa încearcă să ne sensibilizeze sau să ne conștientizeze că această sfințenie este pentru noi toți. Nu este doar pentru o elită, doar pentru cei care poate îi consideră că sunt extraordinari, că sunt perfecți. Sfințenia este pentru noi toți. În definitiv, a fi sfânt înseamnă și a-ți recunoaște limitele, a-ți recunoaște slăbiciunile și în această realitate a recunoașterii în fața lui Dumnezeu să te consideri a fi un păcătos care trăiește din milostivirea lui Dumnezeu. Și totuși noi avem această istoria bisericii, această pleiadă de fericiți și de sfinți care s-au remarcat, bineînțeles, printr-o viață autentică de credință, prin căutarea lor, prin apropierea de Dumnezeu. Îi avem așa înscris în calendar, pe mulți dintre ei cunoaștem, pe foarte mulți nu îi cunoaștem, pentru că efectiv sunt foarte, foarte mulți. În ce fel ne pot inspira acest fericiți și sfinți? În ce sens ne pot fi model și ne pot însoți, revin la această imagine, pe drumul nostru de sfințenie, tocmai pentru că astăzi avem sărbătoarea tuturor sfinților, nu facem excepție, îi proclamăm pe toți. Faptul de a face referință la istoria bisericii, cred că ne ajută pe acest drum al trăirii sfințeniei, pentru că ne dăm seama că în această familia sfinților sunt persoane care nu au avut o viață exemplară de la început. Avem numeroși sfinți care au avut un trecut destul de zbuciumat, un trecut trăit departe de Dumnezeu, un trecut poate în care l-au negat pe Dumnezeu,
Însă, la un moment dat, când au trăit această experiență a întâlnirii cu Dumnezeu, s-au convertit, s-au întors la Dumnezeu și și-au oferit, să zicem așa, viața lui Dumnezeu, lăsând ca harul lui Dumnezeu să lucreze mai mult în ei. De aceea, referința la istoria bisericii, faptul de a ne întoarce în istoria bisericii și de a privi la acești sfinți pe care biserica ne propune ca modele, ca însoțitori pe drumul nostru de credință, este o încurajare pentru noi. Este o încurajare că în limitele noastre, în slăbiciunile noastre, în fragilitățile noastre, acolo vine Dumnezeu și lucrează cu harul Său atunci când noi ne deschidem inima și lăsăm ca acest har să lucreze în noi și mai ales atunci când dorim să colaborăm cu harul lui Dumnezeu. Deci sfinți fericiți care au colaborat cu harul lui Dumnezeu, pentru că până la urmă cel sfânt prin excelență este Dumnezeu, cel care ne cheamă la sfințenie, El ne sfințește, noi colaborăm, dăm răspunsul nostru și contează foarte mult să privim doar la sfinți, să nu privim doar așa ca imagini, istorii de viață, povești de viață și mai mult decât atât, ne inspiră, ne ajută pe drumul de credință, dar există și o comuniune cu sfinții. În ce constă această comuniune? Există o comuniune cu sfinții pe care noi o mărturisim atunci când ne rugăm crezul apostolic pe finalul acestui, pe finalul mărturisirii de credință. Noi ne rugăm spunând, cred în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, împărtășirea sfinților, nu? Învierea morților și viața veșnică. Amin. Această împărtășire a sfinților, practic, scoate în evidență comuniunea care există între credincioșii de pe pământ, cei din purgator și cei care au ajuns în gloria cerească. Această legătură, această unitate, această comuniune care există între noi, cei care facem acest pelerinaj pe acest pământ, în drumul nostru spre gloria cerească, o legătură pe care o avem cu cei care au mers înaintea noastră și Domn Somnul Păcii și poate traversează această perioadă de purificare în purgator, iar apoi legătura și cu sfinții din ceruri, cei care se bucură și contemplă fața lui Dumnezeu. O legătură, o unitate, o comuniune care exprimă faptul că sfinții care se află în ceruri se roagă pentru noi. Noi cerem ajutorul sfinților, cerem mijlocirea sfinților în nevoile pe care le avem. Cerem mijlocirea lor, dar totodată cred că suntem și inspirați de exemplul lor, de modelul lor în drumul pe care noi îl parcurgem în viața noastră de zi cu zi. Deci nu e vorba doar despre persoane care au avut o istorie, au trăit în urmă cu ceva vreme, poate mai mult sau mai puțin timp, citim câte ceva despre ei, există această legătură spirituală. Efectiv, noi ne rugăm, cerem mijlocirea acestor sfinți, că îi simțim efectiv aproape. Și spuneam în deschiderea emisiunii, cred că fiecare dintre noi avem așa poate afinități cu unii sfinți, ne rugăm mai mult, ne inspiră mai mult, le cerem mai mult ajutor. Îți propun și ție și celor care ne urmăresc să continuăm reflecția noastră în ceea ce privește sfințenia și cu ajutorul episcopului Robert Barron din Statele Unite. Urmărim o reflecție, bineînțeles, tot despre sfințenie, în care episcopul Barron ne spune: viața ta nu gravitează în jurul tău, și ne îndeamnă să căutăm tot mai mult această viață de sfințenie, să răspundem la chemarea lui Dumnezeu. Să urmărim împreună! Peace be with you! Friends, this year, November the 1st, All Saints Day falls on Sunday, so it gives us the opportunity to reflect on this wonderful feast day, and more particularly on what it means to be a saint. You know, one of the advantages of All Saints Day is that it emphasizes the universality of the call to sanctity. You know, if you isolate a given saint, you know, Saint Francis of Assisi or Thomas Aquinas, they can seem so egregious, like there's no way I could ever be like that. But All Saints Day emphasizes, yes, the canonized, officially recognized saints, but also all the ordinary people that we have forgotten about in history, whom God has remembered as saintly. So it reminds us that being a saint is the ordinary goal of the Christian life. Let me say that again. Being a saint,
It's not exceptional, egregious. It's the ordinary goal of the Christian life. Everything in the church, I mean preaching, I mean the scripture, I mean the sacraments, I mean the Eucharist, I mean everything in the church is meant to conduce to the place where we become saints, we become holy. I've quoted before, it's one of my favorite quotes from Léon Blois, the French spiritual writer. There's only one real sadness in life, not to be a saint. When the young Jacques Maritain heard that, it changed his whole life. And it will change your life if you let it sink in. There's only one sadness. So you say, oh gosh, I'm sad because I didn't achieve this goal. I didn't get the money I wanted, didn't get the career I wanted, didn't get the wife or husband I wanted. Well, okay, but those aren't real sadnesses. The only real sadness is not to be the person God wanted you to be. If you let that become the governing principle of your life, everything will change. So, what does it mean precisely to be a saint? Well, a saint is someone who's holy. Okay, what does it mean to be holy? To be holy means to follow the will of God. Okay, what's the will of God? Love. That's what God is. That's all God is. That's all God does. God loves. God is love. To love is to will the good of the other. Okay, there you got it. To be a saint is someone who habitually wills the good of the other. A saint is someone in whom God is dwelling, in whom the Spirit is alive, who's holy, who loves. Okay, what if you thought of your whole life now under that rubric? My whole life is to be attuned to the path of love. Huh, willing the good of the other. What if I woke up every morning and said, that's what I'm going to be about today? Everything else, sure, I'll do all kinds of things. But all of it under the rubric, under the aegis of willing the good of the other. That's what it means to be a saint. Now, one of the best places to look to understand this more concretely are the famous Beatitudes. So at the beginning of the Sermon on the Mount, Jesus lays out these Beatitudes from the Latin beatitudo, happiness. Happiness. You want to be happy? Be a saint. There's the whole gospel in a nutshell, if you want. What we all desire is to be happy. What's the formula? Well, the world tells you a million different things about happiness. The church lays it out very clearly. Look at the Beatitudes. Look first. How blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Mercy, the lovely Old Testament word in Hebrew, chesed, which the King James renders as tender mercy. I've always loved that. Love in the New Testament, agape, would be like chesed, tender mercy. You want to be happy? You want to be a saint? Be someone whose whole life is about chesed. Again, wake up in the morning and say, my whole day will be about expressing tender mercy. That's the key to happiness. Another way to put it, listen again from the Beatitudes. Blessed are the clean of heart. To be a saint, to be holy, to be blessed, is to desire one thing. You know, the heart, call it the deepest center of the person, the organizing principle of your whole life. To be clean of heart, call it unambiguous of heart, single-hearted. Kierkegaard, the philosopher, said the saint is someone whose life is about one thing. I've always loved that. Again, it doesn't mean the saint has a monotonous life. It means everything in the saint is gathered because the saint's heart or deepest center is focused on one thing, which is chesed, which is tender mercy, which is the love that God is. Now, watch, everything else in the saint's life, from work and relationships and friendships and practical life and entertainment and everything else, fine. But all of it is gathered according to one great principle. You're clean of heart. You know what makes you unsaintly, unholy, and therefore unhappy? Is to be divided in heart. We know what that's like, right?
part of me wants to go this way, the other part wants to go that way. I've got four or five things that are governing my life. No, no, no. One thing. One thing. You're clean of heart. You know what you're about. Now, another way to put really the same thing, I'm just going through the Beatitudes. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness. Lovely. Righteousness, being set right. Doing the right thing, being the kind of person you're meant to be. What do you hunger and thirst for? I'm preaching to myself here, everybody. I shouldn't be wagging my finger at you. I'm wagging my finger at me. What are we hungry and thirsty for? Well, all kinds of stuff. I'm hungry and thirsty for success. I'm hungry and thirsty for power. I'm hungry and thirsty that people will like me. I'm hungry and thirsty for bodily pleasure. I wake up in the morning thirsty for these various things. You'll be happy, you'll be holy, you'll be a saint if you hunger and thirst for one thing, righteousness. That means doing the will of God. Again, think about this now, fellow sinners. When you get out of bed in the morning, ask yourself that question. What do I want? What do I want today? Now, you can parse that out in different ways. I want to, you know, I want to get to work. I want to do this and that. I want to accomplish these various projects. Yeah, okay, fine. But behind and above all of those things, what do you want? If you're super honest, you'll uncover some of these attachments. Well, you know, deep down, what I want is to be a big worldly success. What I want deep down through all these things is for everybody to like me. What I want deep down is for my ego to be the most noted. You know. Okay, that's the way we sinners think. You want to be holy, happy, a saint. Hunger and thirst for righteousness. What if you went through your day now? Think about this. With every decision, what do I want? What do I want? Do I want to do the right thing? Do I want to follow God's will? Do I want to follow the path of love or something else? Because there's only one thing that your life should be about. If you're divided in heart, you're not going to walk this path. Really helpful. And then lastly, on these sort of positive Beatitudes, blessed are the peacemakers. They will be called the children of God. Trust me, when you hunger and thirst for righteousness, when you want one thing, you're clean of heart, when your whole life is about chesed or tender mercy, you will produce peace around you. Trust me. Trust me. Who are the peacemakers? Those who follow this path. The saints. It'll happen as night follows day. It'll just be the natural consequence of this great orientation of your whole life. Okay? Now, I've been kind of hinting at this. For all these positive attitudes, there's kind of a negative attitude we have to overcome. And you also see it in these Beatitudes. Listen. Blessed are the poor in spirit. Luke's version simply has, blessed are you poor. How might we read this? Blessed are you, happy are you, you're a saint if you are not preoccupied with wealth. One of the principal distractions from the path of holiness is wealth. We think that'll make me happy. That will make me happy if I just get enough of, now fill in the blank, you know, the house or the car or the bank account, whatever. No, you will not. In fact, lucky are you, blessed are you, happy are you if you are not attached to material things and wealth. Listen again. Blessed are they who mourn. And I know this can sound almost perverse. Like, what do you mean, blessed are people that are sad and depressed? Is this some kind of weird, you know, masochism? No, no. Read it this way. Blessed are you, happy are you, saintly are you, if you are not attached to and addicted to pleasure. Pleasure's good, pleasure's fine. But if you make pleasure the center of your life, pleasure's the one thing you seek, and boy, there are a lot of people walk down that road.
You're not walking the path of holiness. Because, you know, sometimes, everybody, doing the will of God means you're not going to be find pleasure in the worldly sense. Just as doing the will of God means you're not going to be rich necessarily in the worldly sense. Keep going. Blessed are the meek. Oh, one of the other great substitutes for God is power. I'm unhappy because I'm not powerful enough. If I was just like those powerful people, I'd be happy. Give me more power and I'll be... No, you will not. Therefore, blessed are you, lucky, happy are you, if you're not addicted to power. You're not walking that path. That's not the one thing you want. The one thing you want is righteousness, is chesed, is tender mercy, is doing the will of God. And if that means you got to give up power, so be it. In fact, blessed are you if you're meek, see, not powerful. And then finally, blessed are you when they insult you, persecute you, utter every kind of evil against you falsely because of me. What's being said there, but how blessed you are, happy, holy, saintly, if you're not addicted to worldly honor. There are a lot of people that walk that path. What my life is all about is being liked, being honored, getting awards, and don't they think I'm wonderful? And boy, if the people don't like me, I fall into a depression. Well, that's just a negative path. How lucky are you, in fact, when you're not addicted to that? Because sometimes, I dare say most of the time, doing the will of God means you're not going to be liked. You're not going to be admired. Okay, so you want to be a saint. That's the one thing you should want. That's the one thing you should want. The one sadness in life is not being a saint. Here's the program. Here's the program. Make your whole life about chesed, tender mercy, being a vehicle of God's grace to the world. Rid yourself of all of those attachments and distractions that are keeping you from walking that path. Be single-hearted, be clean of heart, hunger and thirst for righteousness above all. And you'll walk this path that God wants you and everybody else to walk. You'll be a saint. And I don't know about you, but I want to be in that number when the saints go marching in. And God bless you. Există o singură tristețe adevărată în viață, să nu fii sfânt, ne spune episcopul Barron. Dar ce înseamnă să urmezi această cale? Să împlinim voința lui Dumnezeu, iar voința lui Dumnezeu este să ne orientăm acțiunile și gândurile spre binele tuturor. Iată ce ne îndeamnă episcopul Barron în reflecția sa asupra sfințeniei, adevărat o reflecție cu câțiva ani în urmă, și mulțumim pe această ocare și soților Oana și Radu Capan, că ne-au pus la dispoziție traducerea acestei reflecții pe platforma cristofor.ro, reflecții intense, și continuăm pe aceeași temă aici în studioul nostru cu părintele Ionuț Ieremia Imbriș, că vorbim despre sfințenie. Înainte să urmărim această reflecție, pomeneai de Gaudete et Exultate, bucurați-vă și tresăltați de bucurie, acest document al Sfântului Părinte chiar despre sfințenie, în la chemarea la sfințenie în lumea contemporană, și îmi permit chiar să dau acest citat la care făceai referință. Spune Sfântul Părinte: îmi place să văd sfințenia în poporul lui Dumnezeu răbdător, în părinții care îi cresc cu atâta iubire pe copiii lor, în bărbații și în femeile care lucrează pentru a aduce pâinea acasă, în bolnavi, în călugărițele bătrâne care continuă să zâmbească. În această statornicie pentru a merge înainte zi de zi, văd sfințenia bisericii militante. Aceasta este de atâtea ori sfințenia, între ghilimele, de la ușa vecină, a celor care trăiesc aproape de noi și sunt o reflexie a prezenței lui Dumnezeu, sau, pentru a folosi o altă expresie, clasa de mijloc a sfințeniei. Am încheiat citatul. Sfinții de la ușa vecină, ne spune Sfântul Părinte, la ce se referă? Pomeneai deja înainte, tocmai pentru a înțelege că nu e un ideal, să spun, e un ideal, bineînțeles, dar nu atât de îndepărtat. Sfinții de la ușa vecină. Așa este, uneori
ținem sfințenia undeva departe de noi și poate uneori chiar ne speriem să ne gândim la sfințenie. De ce nu? Poate în lumea de astăzi acest cuvânt pare a fi demodat. Poate nu îl mai auzim atât de des rostit pe buzele creștinilor, poate mai puțin auzim astăzi expresii de genul doresc să fiu sfânt sau mi-aș dori să trăiesc o viață de sfințenie. Și cred că Sfântul Părinte prin acest document și mai ales prin acest citat, tocmai acest lucru vrea să ne-l facă să înțelegem mai mult, și anume pentru a fi sfânt nu trebuie să faci lucruri extraordinare, dar să trăiești viața în mod obișnuit acolo unde ești chemat să-și desfășori activitatea. Am putea spune, ești chemat să faci lucruri simple, dar cu multă iubire. Părinții care își cresc, își educă cu multă iubire copiii, tatăl, mama care trudesc pentru a duce pâine în casă, bolnavii care continuă să spere, toate aceste imagini ne ajută să înțelegem că sfințenia se află printre noi, nu trebuie să o căutăm în altă parte, trebuie să o căutăm printre noi, să o căutăm în mijlocul nostru și astfel să fim inspirați pentru ca noi, la rândul nostru, să fim și pentru alții o inspirație pe acest drum al sfințeniei. Și mi-a place acest citat pentru că atunci când mi se întâmplă să merg la școală, la ora de spiritualitate, la liceu, atunci când este această tema a sfințeniei, îi provoc pe tinerii liceieni să exprime în modul în care ei văd lucrurile, din experiența lor, care sunt persoanele pe care ei consideră că sunt tocmai pe acest drum al sfințeniei. Plecăm tocmai de la acest citat al Papei Francisc. Și ce spun adolescenții? Eu chiar sunt fascinat de răspunsurile pe care le primesc din partea acestor adolescenți, cum foarte ușor ei exprimă faptul că pe acest drum al sfințeniei ei exprimă că este mama sau că este bunica sau că este un învățător, un profesor, o persoană pe care poate a întâlnit-o la biserică. Și nu numai că exprimă aceste nume de persoane, ci vin și cu experiențe concrete și spun, consider că învățătorul din școala primară este pe drumul de sfințenie pentru că, și chiar un tânăr, un adolescent îmi povestea cum acel învățător în școala primară, pentru că era proiectul în școală cu cornuleț și lapte sau nu știu cum era în trecut, așa, avea grijă ca nimic să nu se piardă și dacă erau copii care nu doreau să beneficieze de această ofertă, de acest dar, se străduia ca aceste produse să ajungă la persoanele care erau nevoiași și care aveau nevoie. Și pentru el, pentru acest adolescent, imaginea aceasta a fost destul de puternică și iată, după mult timp, o imagine care i-a revenit și care l-a făcut pe acesta să exprime că el crede că acel învățător este pe un drum care îl conduce spre sfințenie. Cred că aici, la aceasta se referă Sfântul Părinte Papa Francisc atunci când vorbește de acești sfinți de la ușa vecină. Sfinții sunt printre noi, nu trebuie să-i căutăm în altă parte. Sunt lângă noi. Important este să avem ochi să-i vedem. Important este să avem timp să comunicăm cu ei. Important este să ne lăsăm contaminați, să ne lăsăm inspirați de viața lor, de ritmul vieții lor, pentru ca apoi și noi, la rândul nostru, să reușim să înaintăm pe acest drum al sfințeniei. Îmi dau seama cât de important e și în aceste timpuri să privim în jurul nostru și să vedem că sunt multe semințe de bine și roade de bine. De multe ori ne focalizăm pe ceea ce nu merge, pe ceea ce ne îngrijorează, pe lucrurile, aspectele mai întunecate ale vieții, și totuși câte imagini, mă gândesc la acel adolescent care a știut să vadă în sensibilitatea învățătorului față de cei nevoiași și de ce nu sensibilitatea și pentru ca ceea ce este hrană să nu fie risipită, a fost un semn de sfințenie. Cât de mult ne ajută să privim la ceilalți căutând semințe de bine și nu neapărat numai ceea ce nu merge. De fapt, bănuiesc că ceea ce este și în misiunea ta, pentru că formarea studenților, pomenai de elevi, facem referință la studenți, formarea seminariștilor, a viitorilor preoți, e o formare, e un drum de sfințenie. Bineînțeles, un drum care continuă și ca preoți pentru orice creștin. De fapt, în esență, ceea ce se face în seminar, dincolo de aspectul intelectual, aspectul de viața spirituală, este o înaintare și o însoțire pe drumul de sfințenie, nu?
Așa este. Viața în seminar este o căutare, viața în seminar este un drum de creștere, un drum de discernământ, un drum de ascultare a vocii lui Dumnezeu, dar un drum în același timp și de exersare, un drum în care ești chemat să pui în practică în viața de zi cu zi ceea ce trăiești la nivel spiritual, pentru că nu poți să rămâi doar la nivelul acesta strict teoretic sau intelectual. Faptul de a experimenta sau de a trăi prietenia cu Hristos te împinge cumva să pui în practică în viața ta de zi cu zi, trăind iubirea față de aproapele, căutând prin modul tău de a te relaționa, să exprimi că Hristos se află în viața ta și că dorești ca prin faptele tale să răspunzi la iubirea pe care tu o simți că o primești din partea lui Dumnezeu. Și când, revenind la aceste semințe de sfințenie, aș dori să mă opresc tot la un citat din această exhortație Gaudete et Exultate, și anume Sfântul Părinte vine parcă și ne oferă chiar și un exemplu concret cum putem noi să găsim aceste semințe de sfințenie. Și în acel document, la un moment dat, Sfântul Părinte spune că o doamnă poate că iese din casă și merge la piață și acolo întâlnește o vecină și încep să vorbească, și vorbind ajung poate la un subiect mai sensibil, eventual la o critică, și această persoană se gândește sau își ia hotărâre: nu voi vorbi rău pe nimeni. Și Sfântul Părinte, iată deja un semn, iată deja un pas spre sfințenie. Mergând cu același exemplu mai departe, spune Sfântul Părinte, aceeași persoană poate întorcându-se acasă este întâmpinată de fiul ei, copilul ei, care începe să îi împărtășească visele sale, și poate această persoană deja este obosită și foarte ocupată cu treburile ei, are totuși puterea de a se opri, de a se așeza și de a-l asculta pe acesta cu mult afect și cu multă răbdare, și spune, iată o altă ofertă, iată un alt semn al drumului nostru spre sfințenie. Și merge mai departe și spune că această persoană nu este o persoană ideală, este poate, ea trăiește și experiența unei angoase, unei frici, unor temeri în viața ei, în interiorul ei, și atunci își dă seama de iubirea Preacuratei Fecioare Marie, ia Sfântul Rozariu și începe să se roage cu multă credință. Iată un alt, o altă cale spre sfințenie. Iar apoi, continuând cu același exemplu, spune că aceeași persoană, ieșind apoi afară din casă, poate întâlnește o persoană săracă. Și interesant că Sfântul Părinte nu spune în acest exemplu că îi oferă neapărat ceva, ci spune că începe să converseze cu acea persoană cu mult afect, și spune, iată un alt pas, un alt semn care ne arată nouă aceste semințe ale sfințeniei pe care trebuie să le căutăm în definitiv în viața noastră obișnuită, în viața de zi cu zi. O imagine ce ne reamintește că acest drum de sfințenie e făcut din pași mărunți, evităm acea ispită, știu, că ne gândim că suntem chemați să facem lucruri ieșite din comun, ci pașii mărunți în fiecare zi, în felul acesta se construiește sfințenia, dar acești pași, pe acest drum, noi ne mai și împiedicăm. Noi mai și rătăcim sau poate greșim chiar drumul. Iarăși poate altă ispită este: am căzut, am limitele mele, am greșelile mele făcute, am păcatele mele, în niciun caz eu nu voi înainta pe acest drum de sfințenie. Cum conciliem conștiința limitelor noastre pe care avem fiecare dintre noi, necesitatea de a ne întoarce la milostivirea lui Dumnezeu și drumul de sfințenie? Dacă greșim, dacă mai rătăcim, suntem pierduți? Cine dorește să înainteze pe drumul de sfințenie sau cine alege să parcurgă acest drum de sfințenie își poate da seama că tocmai experiența limitelor este locul potrivit pentru a înainta pe acest drum al sfințeniei. În ce sens? În sensul că, experimentând fragilitățile, slăbiciunile, limitele, îți dai seama că a trăi viața de sfințenie nu înseamnă a-ți arăta sau arăta cuiva că ești perfect, că ești lipsit de imperfecțiune, că totul este perfect în viața ta. Și a trăi viața de sfințenie sau a dori să înaintezi pe viața de sfințenie
nu este acest aspect, ci înseamnă a descoperi mai mult iubirea milostivă a lui Dumnezeu. Și în acest sens îmi place foarte mult să fac referire la întâlnirea pe care Sfântul Părinte Papa Francisc a avut-o cu tinerii în Slovacia în această toamnă, când atunci când a avut un dialog cu tinerii în acea piață, la un moment dat a apărut și această realitate a tristeții, a apăsării, a descurajării, și atunci Sfântul Părinte făcea referință la acest antidot sau la acest medicament pe care noi creștinii îl avem, și anume sacramentul Sfintei Spovezi. Și în meditația lui sau în reflexia lui legată de sacramentul spovezii, i-a provocat oarecum pe acei tineri și i-a întrebat: voi când mergeți la spovadă, la ce vă gândiți prima dată? Și Sfântul Părinte a zis: nu vă las să răspundeți, pentru că sunt convins că veți răspunde că vă gândiți la păcate. Însă a merge la spovadă nu înseamnă să te gândești întâi la păcate, ci a merge la spovadă înseamnă mai întâi a te gândi că acolo te întâmpină Tatăl, un Tatăl care te întâmpină cu iubirea sa, cu milostivirea sa, care te așteaptă, te iartă, te îmbrățișează și îți dă posibilitatea să continui drumul cu multă speranță, cu multă bucurie. Cred că aici ne putem lega pentru a înțelege mai bine cum să trăiești viața de sfințenie în ciuda limitelor pe care le ai, în ciuda slăbiciunilor, fragilităților pe care le experimentezi în viața de zi cu zi. De a nu te bloca, dar de a privi și de a trăi cu adevărat experiența aceasta întâlnirii cu Dumnezeu, fără a te descuraja, ci încercând să răspunzi în definitiv cu forțele tale, așa cum sunt ele, uneori mai slabe, uneori mai așa, să răspunzi la iubirea lui Dumnezeu cu iubirea pe care tu reușești să o exprimi. Vorbeai despre tine și era cât pe ce să uit în față. Ai o carte, nu numai pentru tineri, dar în special pentru generațiile tinere, Online cu Sfinții. Despre ce este vorba? Da, este această carte a lui Michel Remery. El propune aici un parcurs, 100 de sfinți, o prezentare a acestor sfinți pe scurt, foarte pe scurt, dar în același timp și cu referință la viața adolescenților, la viața tinerilor, la viața oamenilor, o încercare de a adapta, să zicem așa, acest număr mare de sfinți la realitățile pe care noi, oamenii, le putem experimenta, le putem trăi în viața noastră obișnuită. De exemplu, poate unui tânăr care poate fi descurajat în drumul vieții sale pentru că dorește să ducă o viață de sfințenie și în încercarea lui are parte de multă întunecime sau de noapte întunecată. Este propusă, de exemplu, Maica Tereza de Calcuta, pe care noi o recunoaștem ca fiind o sfântă a modernității, o recunoscută nu numai în lumea catolică, nu numai în lumea creștinilor, ci și în afara creștinătății, dar care această sfântă, care dă mărturie de faptul că a trăit o noapte întunecată, o noapte a absenței lui Dumnezeu, și totuși care a avut puterea să meargă mai departe și să își dorească să rămână aproape de Dumnezeu, chiar dacă nu îl simțea pe Dumnezeu. Și mă gândesc că în lumea de astăzi poate și mulți tineri, multe persoane pot trăi aceeași experiență de a dori să mergi pe drumul sfințeniei, poate că l-ai simțit tot pe Dumnezeu odată mai... pe Dumnezeu mai îndeaproape și după aceea a dispărut din viața ta, simți că nu îl mai ai pe Dumnezeu în viața ta, dar această sfântă ne poate spune că ea, care 20 de ani a trăit această secetă, această lipsă a lui Dumnezeu, nu s-a descurajat și a continuat să meargă pe drumul credinței, chiar dacă nu-l simțea pe Dumnezeu Iată, aproape. O altă modalitate în care ne inspiră sfinții. Ne apropiem de finalul emisiunii și, după cum am promis, dorim să ne plecăm privirea și mai ales dorința noastră de a înțelege cuvântul lui Dumnezeu din această solemnitate, Evanghelia din această sărbătoare, Evanghelia după Sfântul Matei, capitolul 5, de la versetele 1 la 12, cunoaștem foarte bine, e vorba despre proclamarea fericirilor, și te invit și vă invit și pe voi, dragi prieteni, să ascultăm acest cuvânt. În acel timp, văzând mulțimile, Iisus s-a urcat pe munte și după ce s-a așezat, s-au apropiat de el discipolii săi. Și deschizându-și gura, îi învăța zicând:
Fericiți cei săraci în duh, pentru că a lor este împărăția cerurilor. Fericiți cei care plâng, pentru că ei vor fi mângâiați. Fericiți cei blânzi, pentru că ei vor moșteni pământul. Fericiți cei cărora le este foame și sete de dreptate, pentru că ei se vor sătura. Fericiți cei milostivi, pentru că ei vor afla milostivire. Fericiți cei curați la inimă, pentru că ei îl vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți făcătorii de pace, pentru că ei vor fi numiți fiii lui Dumnezeu. Fericiți cei persecutați din cauza dreptății, pentru că a lor este împărăția cerurilor. Fericiți sunteți când vă vor insulta, vă vor persecuta și mințind vor spune împotriva voastră tot răul din cauza mea. Bucurați-vă și tresăltați de veselie, căci răsplata voastră mare este în ceruri. Ce ne spune, Părinte Ionuț, acest cuvânt al lui Dumnezeu despre fericiri, despre sfințenie, despre căutare? Cred că nu există o modalitate mai potrivită de a încheia această emisiune decât rămânând și meditând asupra acestui fragment. Pentru că până acum am încercat să răspundem la întrebarea cine sunt sfinții, cum ne pot inspira sfinții. Apoi, chiar în introducerea emisiunii, am încercat să răspundem la întrebarea de ce chemarea spre sfințenie. Și încercam noi atunci să răspundem spunând că suntem fii ai lui Dumnezeu prin botez, în așteptarea de a fi pe deplin în ceruri atunci când vom vedea față către față. Și, practic, aceste fericiri ne ajută să dăm răspuns la o altă întrebare, și anume, cum putem ajunge la această sfințenie? Cum putem să lăsăm pe Dumnezeu în viața noastră și să transforme această viață? Și Iisus Hristos ne propune calea fericirilor. Iisus Hristos ne spune că putem fi fericiți atunci când suntem săraci cu Duhul, adică atunci când nu ne punem pe noi pe primul loc, succesele noastre, competențele noastre, certitudinile noastre, ci îl punem pe Dumnezeu pe primul loc, puterea sa, și ne încredem, ne sprijinim pe Dumnezeu cu multă încredere și cu multă speranță. Apoi aceste fericiri ne spun că putem să experimentăm fericirea chiar și atunci când suntem mâhniți, atunci când suntem împovărați de tristețe, de durere, pentru că atunci putem să înțelegem mult mai bine slăbiciunile noastre, limitele noastre, fragilitățile noastre, și acolo să experimentăm această mângâiere a lui Dumnezeu, Tatăl bun și iubitor. Apoi suntem fericiți atunci când suntem blânzi, adică atunci când suntem oameni simpli, când suntem buni la inimă, când suntem înțelegători, când suntem îngăduitori, când suntem răbdători cu cei din jurul nostru, când suntem în definitiv milostivi, pentru că astfel înțelegem mai mult că Dumnezeu Tatăl este milostiv cu noi. Apoi aceste fericiri ne spun că suntem fericiți atunci când ne este foame și sete de Dumnezeu, atunci când îl căutăm pe Dumnezeu, prezența sa, binele sau voința sa ca o hrană, ca o băutură fundamentală și necesară pentru supraviețuirea noastră. Apoi spunem că aceste fericiri ne spun că suntem fericiți atunci când suntem curați cu inima, adică atunci când suntem sinceri, când suntem sincera, sau atunci când suntem transparenți și când acțiunea noastră este cinstită, când nu este însoțită de diferite interese meschine. Suntem fericiți atunci când căutăm pacea, când luptăm pentru această pace, când căutăm dialogul și respectul pentru ceilalți oameni. Suntem fericiți atunci când încercăm să dăm mărturie despre Dumnezeu, chiar și în situațiile în care Dumnezeu este negat sau în acele situații în care Dumnezeu este refuzat. Iată, Hristos ne propune această cale a fericirilor. Hristos ne propune drumul fericirilor ca drum spre viața adevărată, spre fericirea pentru care noi am fost creați. Și dacă tot am pomenit de Papa Francisc în această emisiune, aș dori să închei tot cu o referință la Papa Francisc, care, vorbind despre aceste fericiri, spune că fericirile sunt cartea de identitate a creștinului.
Și cred că dacă conștientizăm că avem această carte de identitate în buzunarul nostru și încercăm să ne identificăm sau încercăm ca acțiunile noastre să fie conforme cu ceea ce spun aceste fericiri al lui Hristos, cred că nu avem cum să ratăm drumul spre viața adevărată, spre fericirea pentru care am fost creați. Asta înseamnă că această cale a fericirilor este și calea de sfințenie. Aceasta este calea sfințeniei, pentru că aceasta este calea pe care ne-o propune Hristos și aceasta este calea pe care doresc să pășesc pentru a ajunge să trăiesc viața de sfințenie. Sau fără a fi un joc de cuvinte, în categoriile moderne toți căutăm, bine, nu numai în timpul astea, în fiecare epocă, omul caută fericirea. Fericirea în cazul acesta se identifică cu sfințenia pentru că este chemarea lui Dumnezeu la o împlinire cu adevărat a vieții. Așa este? Este ceea ce spune Papa chiar în introducerea acestui document și anume ce este sfințenia. Sfințenia este tocmai viața adevărată, fericirea pentru care am fost creați, iar contrar sfințeniei, spune Papa, nu este viața în care este experimentat păcatul. Pentru că Sfântul este cel care a experimentat păcatul, dar Sfântul este cel care s-a convertit, care s-a întors la Dumnezeu. Ceea ce este contrar sfințeniei este poate mai degrabă mulțumirea unei existențe trăite în mediocritate. Și cred că tocmai de aceea ar trebui să fugim de această mediocritate și să ne dorim să trăim viața așa cum Dumnezeu așteaptă să o trăim. Pe culmile sfințenii. Îți mulțumesc, Părinte Ionuț, pentru tot ceea ce ai împărtășit cu noi. Ne rugăm ca Domnul să te inspire, să te ajute în acest drum în care tu îi însoțești pe studenți, pe seminariști, pe această cale de sfințenie în care se crește împreună. Vă mulțumesc și vouă, dragi prieteni, că ați rămas împreună cu noi și să răsune această chemare fără teamă, să lăsăm să răsune în urechile, dar mai ales în inimile noastre această chemare la sfințenie, la a fi mai bun, la a fi mai înțelegător, la a privi cu mai multă îngăduință pe cei din jurul nostru și cu toate acestea să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, cel care ne dorește pe fiecare dintre noi să fim sfinți. Vă mulțumesc că ați rămas împreună cu noi, vă dau întâlnire la o nouă ediție sub semnul crucii aici la Apolonia TV. La bună revedere, Dumnezeu să vă binecuvânteze multă, multă sănătate! Să